Da, blocare de net. 43. Mort. Ia-ți un medkit. Dă-ți butoaie, gere. Ia-ți un medkit și dă-l pe gât. Uite și are bani, vezi? Bă, copile, nu vezi medkit-ul ăla acolo? Ești prost sau te prefaci? E și un mini, pardon. Da, e și medkit tot acolo. Hai, că lângă mine e un medkit. Exact. Zici cine ți l-a dat? Șotran. Exact, vezi că știi. Oh, Ioan. And this, sau... Are care va Sunt aici ști două stări. Opa. Bă, repede! Reboot! Acum. La mine. Păi de ce te-ai dus ce arată el? Mamă, dar trage Patrick și că trage cu mamaia, vrei să te mint? Lăsați-mi șocoiburile alea că am, mă rog, ce căcaturi sunt. Uite-l! Bouncerele. Uite-l ăsta. Bă, care luam mă bouncerele? Șotran. Dragoș, ai niște bouncere? Da. Păi să mi le dai mie, că facem schema aia. Patrick? Cred. Bă, dar Patrick, tu și doar să fur kill-uri. Eu-s bun, bă. A furat kill-uri. Dacă mă interesează. Dacă am business. Dacă tu... Dă-i shake, da. Dragoș, dă bouncerele alea. Le-am dat. Dă-mi-le, că nu l-ai dat nicăieri. Uite-le la mine, ești chiar? Da, sunt. Bun, hai, veniți la mine. Eu zic Păi hai da. să veniți la mine. Pentru că vezi. el știe o schemă, Da. care este foarte Hai, bună. Paule. Da. Hai, Paule, hai cu... Da. Veniți aici în colț, veniți aici în colț. Da, puneți-vă în fiecare pe partea lui. Player, bă, am lăsat player acolo care dă ribul la Da, dă-l, Uite naiba. player-ul. E bot. Cum ați ajuns mă acolo? Păi da, nu s-au pus bine. Da, s-a dus în... Eu m-am dus bine, nu știu de voi. Păi ce la fel m-am dus bine. Falling. Bun, bine spus falling de meci. Vedeți că aveți Bun. aici la mine un ăsta, un slurp track care e pe 50 HP. Spune-i Budă, Dragoș, în primul rând. Da. Trebuia să-l așezi și pe Paul. Da mie, că tu ești părneiță, da mie. Da mie. Gata, băieți. Am făcut challenge-ul de acum nu mai trebuie doar să Paule, facem vină mă încoa. în rest nu mai trebuie să facem. Am făcut o full viață, că am rămas 6 HP de la falling de meci. Da, Ai, pe asta am spus și eu. La mine se bat. Ah! Mamă, ce bine că am oprit muzica, că își lua Arber copyright. Dai shake. Am murit instant. Oh, ia vezi. Și că aici nu sunt playeri. Exact. Mă rog, se bătea cineva aici. Albert. Mortonul. Nu eu. Nu eu. Maică-ta. Da. Flare. A. Nu eu. N-ai făcut nimic. Cine vrea glanțe? Cine vrea glanțe de are? Eu.
Am aici niște miniuri. Este și una are albastru acolo, aveți. Mamă, câte, bă, mamă, gata. Stai așa cu Hai, stai. Alberte, frate, că tu nu-i să conduci, ești părnaie pe condus. Nu, Hai că știi să conduci, stai. Hai, stai să punem benzină, stai să pun benzină. Da, mie să conduc. Budă! Bună. Ia uite-l pe ăsta. Ce te diai pe gură? Are pareză. Cred că are de toate. Dar nu mai înjura că pune YouTube-ul, videoclipul lui Albert la YouTube Kid. Te rog eu închide melodia aia. Te rog eu închide melodie. Nu, pentru mine, nu, că mă-i... Dar tu ești sigur că am închis-o sau ești prost? Nu, doar că mai aveam o altă melodie pe Steam, n-am pe Spotify. Ia uite! O, da! Cu conducem! Ia uite! Rocket Ia League! uite. Rocket League, direct, gata, Rocket League! Mai trebuie să pui edit. Ia uite-l pe Paul. Ia uite, joc! Opa! Ia uite aici, tripuri! Ia uite cum azi în mașina. Ia uite, mașina gata, nu mai are chef să meargă. Tu nu Are vezi, mă, cum a ajuns mașina. de la 800 am ajuns la 570. Denis bună. Bă, Player, bă! Denis. Ia uite! Stai, bă, că-mi derapează mașina! Red? Mort. Hai să mă duc Adică să iau, gen. shake. Dar știi că în română nu este bine să vorbești cu Eu gen. la ura. Eu dă default. Salut, bro, frate. Mort? În română e bine să vorbești cum are viața ta chef. Păi da, dar nu este voie să vorbești cu gen, că gen este... Dar nu mă lasă să-i dau shake în apă, Ce e, vizai. mă, gen? Bă, ce-i asta? Armă nouă! Alu Cupidon, ia zi, îndrăgostește playerul de perete. Gata, frate. Da, pământ. Haideți, veniți în continuare la loc. Îndrăgostește Haideți. playerul de Bă, tine. era mașina mea, băi, țigere. Ce că da, asta are. Hai, gata, acolo. Și ce-ar capul ăla al tău? Lutul meu! Ce mai aici? Păi este lutul meu, gen. Plecați de aici, că vă iau la... Puciți, bă, că Patrick e prost! Mamă, bă, mâncați așa. Ce prost ești, Patrick. Bă, dacă nu m-ați luat. Bă, Patrick. Uite aici salut și mai bun. Vezi că ți se dă prostia pe afară. Dragoste, ți-am mai zis asta odată și o să ți-o zic până să înțelegi. Uitați Dacă mașina n-ai acolo. dat joc de ce tine. vrei. Nu. Paul, ia-mă și Ai pe dat mine. joc de tine. Nu, ia și tu mașina asta. Care, frate? Oh. Dar nu că nu merge, nu că nu merge. Dragoste, Da, mai eu... Uite la cum... Mihai țăr! Mihai țăr! Dragoste, eu bate joc de tine, s-a Eu... Eu merg cu asta a mea, ia uite, ia uite. A mea încape, ia uite, a mea încape pe ușă. Frate, chemat eu. Mamă, Paul, e avion! Mă dau pe mod avion, nu-mi dă nimeni mesaje, ia uite! Mi se pare corect. Haide, șarpii! Bă, merge n-are și un am Lamborghini-ul ăla să ia pe... Dar cred că asta are arma aia legendară. Bă, player! Hopa, dragoș! Fugiți, bă! Atacare! What the fuck? What the fuck, Romania, Tricarov Police. E Tricarov proștie aici, e Tricarov proști. Tricarov proști. Tricarov, tri people proști. Trica proști. Tricar proști. Tricar Nu, proști. și dă pentru Front mine. of my house. Te-am pupat la portă. Bă! Spate puciuit! Bă, vine zona! Hai, Patrick. Tricar, tri proști in front of my house. Haide. Trico, Paul, te rog, stii, Cum era să nu intri? dăm pe fața ta. Ia uite, player în spate care se bate. V-am pupat. Așa, știi ce Ia propun? uite, bă, Albert, tu vezi că mașina